Ana, te rog, lasă-mă să-ți demonstrez că m-am schimbat. După ce m-ai aruncat în stradă gravidă, n-am încredere în tine. Sunt însărcinată. Copilul ăsta e al tău, Vasile. Ce? Nu! Ieși din casa mea! Treci pragul, dar tu dormi pe canapea. La prima minciună ai zburat definitiv. O să-ți demonstrez prin fapte, nu prin vorbe. Ești epuizată. Dă-mi-l mie și du-te să te întinzi. E rândul meu să fiu tată. Bine, doar o oră. Gătește, face curat, se ocupă de cel mic. Oare chiar s-a trezit la realitate? Ești mereu pe telefon zilele astea? S-a întâmplat ceva? Nu, iubito, căutam un pediatru mai bun pentru cel mic. Stai liniștită. Se implică enorm. Îmi e și rușine că îl bănuiesc. Poate chiar putem fi o familie. Dacă greșesc și e curat, nu mă voi ierta. Dar instinctul de mamă nu minte niciodată. Cine îți scrie la 2 noaptea? Un mesaj de la avocat? Am primit poza, Vasile. E fază pentru următorul pas. Am făcut o greșeală uriașă. Nu trebuia să-i mai dau nicio șansă. Era tot un teatru, pregătește ceva cu un avocat. Voi ce credeți că vrea?